Doamnelor, domnilor, bună seara! Deși n-aș putea spune că e tocmai bună în condițiile în care, iată, nici nu ne-a revenit bine după ce s-a întâmplat și încă se întâmplă în urma incendiului din clubul colectiv, încă mor oameni, condoleanțe familiilor îndurerate, că la final de săptămână Franța a fost lovită cât se poate de brutal, mai exact capitala Franței, Paris, de atentate teroriste. Nu o să vreau să intru prea mult în detalii extrem de solide, o să vă reamintesc ceea ce probabil știți și noastră la această oră. Sunt peste 130 de morți, la ore după amiază erau 132, probabil că acum, Doamne ferește, vor mai fi și alți oameni care au pierdut lupta cu moartea și mulți, sute de răniți și încă se mai numără. Pentru a vedea cum se vede această tragedie franceză prin ochii unui cetățean francez, unui scriitor, unui om care este foarte tânăr și preocupat de ce se întâmplă în lume, nu doar în propria sa țară, în momentul de față, l-am invitat pe un mai vechi prieten al televiziunii noastre, este Olivier Marteau, este autor al unor foarte bune teze pe teme de economie, scriitor și, mai mult decât orice, un cetățean francez extrem de bine ancorat în realitatea momentului. Bună seara, Olivier! Bună seara, Simona! Bine că te-am găsit! Bine că ai venit, dar nu prea bine în condițiile date, Olivier. Am explicat adineauri în limba română telespectatorilor de ce te afli aici, despre tragedia franceză, despre care toți știu pentru că am tot prezentat la știri. Da, bine că te-am găsit și îmi face o plăcere deosebită să fiu aici, dar să-mi dați voie, adică să-mi dai voie să mă exprim de data aceasta în limba franceză. Absolut normal. Pentru două motive. Întâi, știu că telespectatorii tăi sunt tineri și deștepți și că nu le va fi greu să mă înțeleagă și în limba franceză. Mulțumim. Și al doilea motiv este pentru faptul că în Franța, din păcate, dezbaterea publică este ca și cum controlată, acaparată de politic correct. Da. Și eu, ca cetățean obișnuit, ca omul de rând, mereu m-am gândit și des să m-aș fi bucurat în Franța să văd cineva venind la televiziune vorbind altceva decât un limbaj ascuns. Da. Eu vin aici ca să vorbesc limbajul adevărului, omului de rând, francezului de rând. Deci de acum înainte am putea vorbi în limba franceză. Da. Și bineînțeles, dragi telespectatori, și din respect pentru Franța, pentru cei care suferă în momentul de față și pentru toți cei care se simt cu adevărat francofoni, voi purta discuția cu invitatul meu în limba franceză. Alors, je te remercie d'avoir accepté mon invitation de parler sur la tragédie du peuple français, Olivier. Permette-moi de m'exprimer mes sincères regrets pour tout ce qui s'est passé à Paris il y a quelques jours. D'abord, quelles sont les premières pensées qui te passent sur la tête en tant que citoyen français? J'étais hier à l'ambassade de France pour le moment des reculegere, pour la minute de silence, et donc il y avait beaucoup de Français qui étaient tristes et qui étaient comme sonnés par le choc. Maintenant, ce n'est pas forcément mon avis parce que malheureusement, ces attentats, on pourra le développer plus tard, on pouvait s'attendre à ce que d'autres attentats se passent depuis ce qui s'est passé en janvier à Charlie Hebdo. Dis-moi, Olivier, quelles seraient les causes du grand nombre des actions terroristes en France? Tout le monde sait très bien que la cause de ces attentats, ce n'est pas l'islam, ce ne sont pas des individus isolés, c'est parce que malheureusement en France, depuis des années, depuis 40 ans, il y a une politique de migration intérieure venant du Maghreb et d'Afrique subsaharienne, une immigration qui est contrôlée mais qui est beaucoup trop laxiste et qui a fait venir des millions de gens qui ne sont pas intégrés mais qui n'ont pas voulu s'intégrer et qui donc viennent avec leur culture propre et qui, dans leur culture propre, malheureusement, il y a aussi cette culture de la violence. Oui, c'est vrai. Et je veux te demander quelles sont tes attentes comme citoyen français. Qu'est-ce que tu penses que le gouvernement français doit faire ou peut-être toute l'Europe pour qu'on évite à l'avenir de telles tragédies? La première chose, c'est par exemple d'arrêter de se mentir, de nous mentir à nous-mêmes, par exemple de faire des minutes de silence, de mettre des bougies, de dire que c'est triste mais qu'en fait on ne peut rien faire. Non, et tout ça, il y a des causes qui sont très claires, qui sont dues à une immigration massive, de gens qui ne s'intègrent pas, qui ne veulent pas s'intégrer, qui viennent avec leur culture propre, et cette culture est violente. Donc à partir de là, ce que l'on peut faire, il y a plusieurs choses à faire. Malheureusement pour un pays comme la France, comme beaucoup de pays en Europe de l'Ouest, je pense à la Hollande, à l'Angleterre ou même à la Suède, il pourrait s'avérer déjà que ce soit trop tard et qu'en fait on ne puisse plus corriger les erreurs qui ont été faites. Oui. Où est l'Europe maintenant, à ton avis? Ouais, alors, la direction de l'Europe est bon et mal?
c'est difficile à dire. Quand on voit le discours de Jean-Claude Juncker, notamment, un homme qui n'est pas élu, hein, puisqu'il a été nommé par la Commission européenne, donc il n'a pas de mandat démocratique. Il vient au pupitre, comme moi ici, et il dit à 500 millions de citoyens de l'Union européenne, demain, vos voisins, ce seront des Afghans, des Syriens, des Érythréens, des Libyens. Et c'est l'Europe qui vous l'impose. Ce n'est juste pas possible. En fait, Jean-Claude Juncker impose à l'Europe entière les erreurs qui ont été faites par la France, notamment. Voilà. Oui, je te remercie d'avoir accepté mon invitation et permets-moi de m'exprimer encore une fois ma tristesse envers la tragédie du peuple français. Ah, merci. Îți mulțumesc încă o dată, acum o să vorbesc în limba română, Olivier, pentru prezența ta aici și pentru punctul de vedere extrem de sincer și de asumat vis-a-vis de această tragedie din Franța. Îți mulțumesc și pentru sfatul pe care l-ai dat românilor și sper din tot sufletul ca gândirea ta să fie împărtășită și de factorii de decizie de la Paris, poate chiar și de cei care conduc cu adevărat Europa, de așa manieră încât să nu se mai ajungă la asemenea situații atât de tragice. Îți mulțumesc încă o dată.